Și e și ăla. Dă-i gust. Și e și ăla. Și-i bun? O leagă la... Cam prea gros. A? Cam prea gros, o scăzut. Prăjala asta. Fasolele. Ah, fasole. Duce fasolele. Ah, Facem la ceaun. Se bobotează. Fasole prăjite la ceaun. Cu mâna vulcan. Ia. Hai cu mamă, ce bunătate a ieșit aici, uite. Uite ce bunătate. Hai, Cu aduc fasolele. Mă un pic, aduc fasolele. Aici și bucătă. Fasolele. Nu se vede că ia, bă, se bate pe cameră, nu se vede. Dacă fasole la ceaun, fasole prăjită, cârnați de casă, de pe cameră. o bunătate. Uleu, uite și aici, la ceaun. Uite cum fierbe, văleu. Uite cum fierbe. Nu se vede, bate, este abă și nu se vede pe cameră. Mai punem foc, o leagă. Hai foc. La ceaun afară, cea mai bună fasolă de bobotează. Picantare focul. Fasolă prăjită. Hai. Oana? O bunătate. Ule. Au. Un clocotești în ceaun. Fasolă prăjită ca la vaslui. Bobotează. Exact ca în videoclipul cu Cornel și cu Tiberiu. Uitați-vă aici. Uitați-vă aici ce bunătate iese. Are picantare focul. La Moldova se face fasolă prăjită la ceaun. Cea mai bună fasolă. Cârnați de casă. Foarte bun. O bunătate. Adu un par de el. Uite și aici. O bunătate de fasolă. Ce unii mai vezi bunătate de fasolă la ceaun. Cu cârnați. Uitați-vă, frate. Amestecăm ca să nu se prindă, dar nu se prinde, de ceaun nu se prinde niciodată. Până scade, nu e problemă. Uite, acum se vede. Bate. dă-i cu ăla. Uite ce ești. Mamă, ce. O bunătate de mâncare. Mănânci de tăvălești pe jos. O bunătate de mâncare. Faceți și voi acasă. Uite acum se vede. Uitați-vă. Tămăleaca a apărut, poate se vede pe cameră, dar nu se vede pe cameră. Nu știu dacă se vede pe cameră. Nu se vede. Nu se vede că e apă. Oameni buni, faceți și voi ca noi. Ies o bunătate. La ceaun, o fasolă cu cârnați, fasole prăjită, mai ales astăzi de bobotează. E foarte bună. După Crăciun, după Revelion, după atâta carne, e bună și o fasolă prăjită la ceaun. Vă doresc o zi bună. Sănătate! An nou fericit! Și un an nou fericit!